Imaginează-ți că într-o dimineață cobori în stradă și nu mai vezi nimic. Aerul e gros și înecăcios, iar orașul pare înghițit de o ceață toxică ce nu vrea să se ridice. În alt loc și alt timp, mii de oameni privesc înspăimântați spre cer, în timp ce reflectoarele caută un inamic nevăzut, iar proiectilele sfâșie noaptea fără țintă clară. Mai departe, în inima Siberiei, pământul tremură sub o explozie atât de puternică, încât lumina ei se vede zile întregi. Dar nimeni nu găsește vreodată un crater. Iar în America, un oraș întreg se transformă într-un coșmar fumegând, cu focuri subterane care ard neîncetat timp de decenii. Bine ai venit la Arhiva Timpului, unde astăzi explorăm cele mai bizare și inexplicabile evenimente din istorie. Decembrie 1952. Londra era deja cunoscută pentru ceața sa groasă, dar ce s-a întâmplat în acea lună a fost mult peste orice și-ar fi putut imagina cineva. În dimineața zilei de 5 decembrie, o ceață densă s-a așezat peste oraș și a refuzat să se ridice. La început, oamenii și-au văzut de viață, obișnuiți cu vremea mohorâtă a Angliei. Însă, odată cu lăsarea serii, ceva părea diferit. Această ceață nu era una obișnuită, avea un miros greu, sufocant, iar aerul era atât de gros, încât locuitorii simțeau că înghit cărbune cu fiecare respirație. În doar câteva ore, orașul s-a transformat într-o capcană mortală. Marea Britanie încă se refăcea după al doilea război mondial, iar iarna era neobișnuit de rece. Ca să se încălzească, oamenii ardeau cantități uriașe de cărbune de proastă calitate, care producea mai mult fum decât căldură. Fabricile și centralele electrice făceau același lucru, pompând în aer cantități uriașe de dioxid de sulf, monoxid de carbon și particule fine de funingine. De obicei, vânturile puternice ajutau la dispersarea poluanților, dar în acele zile, un strat de aer rece s-a așezat peste oraș, creând un efect de capcană termică. Aerul poluat nu avea unde să se ducă, așa că s-a adunat strat peste strat, transformând Londra într-un iad sufocant. În scurt timp, viața de zi cu zi s-a oprit. Transportul public a devenit inutil. Autobuzele mergeau doar dacă șoferii erau ghidați de pietoni care mergeau pe jos, iar trenurile și avioanele au fost anulate complet. Oamenii își improvizau măști din eșarfe și batiste, dar era inutil. Aerul era pur și simplu otrăvitor. În spitale, doctorii nu mai făceau față numărului uriaș de pacienți care veneau cu probleme respiratorii severe. Oamenii se sufocau în casele lor, iar la morgă locurile se ocupau alarmant de repede. Dar poate cea mai bizară parte a dezastrului a fost faptul că inițial autoritățile nu și-au dat seama de amploarea tragediei. Multe dintre decese au fost raportate doar după ce smogul s-a risipit, când spitalele și birourile de evidență au început să analizeze numărul alarmant de morți în acele zile. Oficial, se spune că marele smog a ucis 4.000 de oameni, dar studiile ulterioare au arătat că numărul real ar fi fost mult mai mare, peste 12.000 de victime și 10.000 de oameni afectați pe termen lung de probleme respiratorii. Această tragedie a fost un punct de cotitură. După ce Londra și-a revenit, guvernul britanic a fost forțat să ia măsuri drastice. Așa a apărut Clean Air Act, sau, în română, Legea Aerului Curat din 1956, una dintre primele legi serioase împotriva poluării aerului. S-au introdus zone fără fum, s-a interzis folosirea cărbunelui ieftin și s-au făcut reforme în industrie. Londra a învățat această lecție cu prețul a mii de vieți, dar lumea nu și-a terminat încă lupta cu poluarea. De la orașele mari la comunitățile mici, fiecare măsură de protecție a aerului contează. Marele smog despre care am vorbit nu trebuie să fie doar o pagină de istorie, ci un avertisment pentru viitor. Dacă ai crezut că smogul din Londra i-a băgat pe oameni în ceață, stai să vezi ce s-a întâmplat la Los Angeles în 1942. De data asta nu a fost vorba de poluare, ci de un mister și mai mare. Ceva a apărut pe cer, armata a tras sute de obuze, dar asupra ce? Nimeni nu știe nici azi. Contextul e simplu. Suntem în plin al doilea război mondial, iar America era deja în stare de alertă maximă după atacul surpriză de la Pearl Harbor din decembrie 1941. Populația trăia cu frica în sân că Japonia urma să lovească din nou, poate chiar pe coasta de vest a Statelor Unite ale Americii. Așa că, pe 23 februarie 1942, când un submarin japonez a bombardat un depozit petrolier din apropierea orașului Santa Barbara, toată lumea a intrat în panică. O zi mai târziu, când radarele armatei au detectat ceva pe cer deasupra Los Angelesului, paranoia a explodat. În noaptea de 24 spre 25 februarie, undeva în jurul orei 2 dimineața, sirenele au început să urle prin Los Angeles. Ordinul? Alarmă aeriană. Pregătiți-vă pentru atac. Străzile s-au umplut de oameni îngroziți care se uitau spre cer. Armata a pus reflectoarele în funcțiune, iar soldații și-au luat pozițiile.
apoi, în jurul orei 3 și 16 minute, a început haosul. Bateria de apărare antiaeriană a armatei a început să tragă. 50 de tunuri au deschis focul, lansând peste 1400 de proiectile explozive în cerul nopții. Dar asupra ce? Nimeni nu știa exact. Unii martori susțineau că au văzut un obiect imens, metalic, plutind deasupra orașului. Alții au spus că erau mai multe aparate mici, care se mișcau prea rapid pentru a fi avioane normale. Relatările erau atât de variate, încât armata însăși nu părea sigură asupra țintei. Fotografiile publicate în ziare au alimentat și mai mult speculațiile. Într-una dintre cele mai faimoase imagini, mai multe reflectoare par să lumineze un singur obiect strălucitor plutind în aer, în timp ce obuzele explodează în jurul lui. Dacă era un avion inamic, cum de nu fusese doborât? Și dacă nu era nimic acolo, cum de atâția martori, inclusiv personal militar, erau convinși că au văzut ceva? Dimineața, guvernul american a încercat să calmeze spiritele. Oficialii au declarat că nu a fost niciun atac și că armata probabil a tras asupra unui balon meteorologic sau a unui fenomen atmosferic, care a fost interpretat greșit. Dar această explicație nu i-a convins pe toți. Cum putea un simplu balon să reziste unui baraj de foc atât de intens? Așa că au început să apară tot felul de teorii. Poate că era un avion japonez de recunoaștere? Suntem în plin război, nu ar fi fost imposibil. Doar că, surpriză, Japonia nu a revendicat niciodată un astfel de zbor, iar după război nu s-a găsit nicio dovadă că ar fi trimis ceva deasupra Los Angelesului. Sau poate a fost doar o panică de război, o isterie colectivă? Posibil, dar cum explici că sute de soldați, oameni antrenați să recunoască avioane, au tras foc real asupra cevaului din aer? Sigur, n-au tras în gol. Sau au tras? Și, desigur, varianta preferată a pasionaților de mistere, un OZN. O navă extraterestră care plutea deasupra orașului, luminată de reflectoare și neatinsă de obuze. Ufologii se uită la fotografiile din acea noapte și spun că e clar. Ceva era acolo. Ceva ce nu putea fi doborât. Adevărul? Cine știe? Poate a fost doar o alarmă falsă, poate un experiment secret sau poate, doar poate, ceva cu adevărat necunoscut ne-a vizitat în acea noapte. Dacă bătălia de la Los Angeles ne-a învățat ceva, e că poți avea sute de martori, fotografii și chiar rapoarte oficiale. Și tot să nu ai nicio idee ce s-a întâmplat de fapt. Dar hei, Los Angeles nu are monopol pe mistere. Cu peste 30 de ani înainte, în mijlocul Siberiei, ceva și mai bizar a zguduit planeta la propriu. Dimineața zilei de 30 iunie 1908. Siberia. Nimic nu pare ieșit din comun. Oamenii își văd de treabă. Un fermier își hrănește caii, vânătorii își verifică capcanele, iar în satul Vanavara, lumea își face rutina obișnuită. Și apoi, dintr-o dată, cerul explodează. O minge uriașă de foc brăzdează cerul și câteva secunde mai târziu, o explozie colosală zguduie pământul. Unda de șoc dărâmă pădurile pe o suprafață uriașă. 2000 de kilometri pătrați acoperiți de 80 de milioane de copaci doborâți ca niște bețe de chibrituri. Oamenii sunt aruncați la pământ chiar și la 10 de kilometri distanță. Ferestrele se sparg la sute de kilometri. Seismografele din toată lumea înregistrează undele exploziei, iar în Europa nopțile devin atât de luminoase încât oamenii pot citi un ziar fără lanternă. Și partea cea mai ciudată, nu există niciun crater. Timp de aproape 2 decenii, nimeni nu merge să vadă ce s-a întâmplat, pentru că, sincer, cine ar fi vrut să se aventureze prin sălbăticia siberiană în anii 1900? Abia în 1927, un cercetător rus, pe nume Leonid Kulik, organizează prima expediție. Când ajunge acolo, peisajul arată de parcă cineva ar fi culcat la pământ o pădure întreagă. Dar nu există nicio gaură uriașă care să indice unde s-a prăbușit ceva. Așa că oamenii de știință au venit cu cea mai logică explicație: un asteroid sau o cometă a explodat în aer, la 5-10 km altitudine, eliberând o energie echivalentă cu 1000 de bombe de la Hiroshima. Dar atunci, unde sunt bucățile de rocă? Și de ce nu există nicio urmă clară de impact? Bineînțeles, teoriile alternative sunt mult mai distractive. Unii spun că a fost vorba de un experiment al lui Nikola Tesla care a mers prost. Tesla lucra la un sistem de transmitere a energiei electrice fără fir și, teoretic, un test nereușit al acestei tehnologii ar fi putut provoca explozia. Unii oameni se gândesc că explozia ar fi putut fi cauzată de o reacție între materie și antimaterie. Ok, dar ce înseamnă asta? Materia e tot ce vedem în jurul nostru, aerul, apa, pietrele, chiar și noi suntem făcuți din materie. Pe de altă parte, antimateria e ca o oglindă malefică a materiei, are aceleași particule, dar cu sarcini electrice opuse. De exemplu, protonii, care sunt pozitivi, din materia normală, ar avea în antimaterie echivalentul lor negativ numit antiproton. Problema?
când materia și antimateria se întâlnesc, nu prea au o relație de prietenie. Se anihilează complet într-o explozie uriașă, eliberând o energie incredibilă și fără a lăsa nimic în urmă. Atunci, de ce nu vedem explozii de genul ăsta la tot pasul? Simplu, în univers, antimateria e extrem de rară. Nu știm exact de ce, dar în mod misterios, materia a ieșit câștigătoare după Big Bang, iar antimateria aproape că a dispărut. Dacă ar fi existat mai multă, am fi văzut astfel de explozii mult mai des și probabil n-am fi fost aici să vorbim despre ele. Deci a explodat Tunguska din cauza antimateriei? Foarte puțin probabil. Dar dacă s-ar fi întâmplat, n-am mai fi găsit nici măcar un fir de praf la locul impactului. Și mai sunt și cei care cred că o navă extraterestră s-ar fi prăbușit. Poate că nu a fost un asteroid, ci ceva mai avansat, iar explozia a distrus complet totul fără a lăsa urme. Tunguska a fost un dezastru colosal, dar nu e singurul loc de pe planetă unde s-a întâmplat ceva inexplicabil și devastator. Dacă acolo o explozie misterioasă a dărâmat păduri întregi, în alt colț al lumii, un alt fenomen straniu a transformat un oraș într-un peisaj de coșmar. Un loc unde focul nu s-a mai stins. Bine ai venit în Centralia, Pennsylvania, orașul care arde de 60 de ani. Totul a început în 1962, când autoritățile locale au luat o decizie aparent banală, să dea foc gunoaielor pentru a curăța zona. Ceea ce nu știau era că sub pământ dormea o mină de cărbune uriașă, iar flăcările au găsit rapid drumul spre ea. Focul s-a infiltrat prin crăpături și a aprins rezervele subterane de cărbune. De atunci, incendiul n-a mai putut fi stins. La început, nimeni nu și-a dat seama cât de gravă era situația, dar apoi au apărut primele semne bizare. Asfaltul a început să crape, din pământ ieșea fum toxic, iar temperatura străzilor devenea periculos de mare, în unele locuri, ajungând chiar la 80 de grade Celsius. Îți poți imagina să trăiești într-un loc unde trotuarul poate oricând să se surpe sub tine, deschizând un hău plin de gaze otrăvitoare? Asta s-a întâmplat în 1981, când un băiat de 12 ani a fost la un pas de moarte, după ce pământul s-a deschis brusc sub el. Acela a fost momentul în care autoritățile au înțeles că orașul nu mai putea fi salvat. Evacuarea a început, iar în 1992, Centralia a fost oficial declarată oraș abandonat. Astăzi, doar câțiva locuitori încă refuză să plece, obișnuiți cu peisajul post-apocaliptic. Drumurile sunt crăpate, din sol se ridică fum, iar semnele de avertizare te anunță că nu e o idee bună să rămâi prea mult pe acolo. Dar partea cea mai tulburătoare, focul subteran încă arde și s-ar putea stinge complet abia peste 250 de ani, așa că dacă într-o zi te plimbi prin Pennsylvania și vezi un drum care fumegă, poate ar fi mai bine să te întorci. Acest incendiu subteran nu este doar o curiozitate macabră, ci și o problemă reală pentru mediu. Fumul care iese constant din pământ conține gaze toxice, cum ar fi monoxidul de carbon și dioxidul de sulf, care contribuie la poluarea aerului și pot avea efecte nocive asupra sănătății. În plus, arderea cărbunelui eliberează cantități uriașe de dioxid de carbon, ceea ce agravează schimbările climatice. Acestea au fost doar câteva dintre cele mai bizare evenimente din istorie, dar sunt sigură că mai sunt multe de descoperit. Dacă ți-a plăcut acest episod și vrei să afli mai multe despre trecutul ciudat al lumii, abonează-te la Arhiva Timpului și apasă pe clopoțel. Ai o teorie despre Tunguska? Crezi că extraterestrii au fost implicați în bătălia de la Los Angeles? Sau poate ai vreo idee despre cum s-ar putea stinge incendiul din Centralia? Scrie-mi în comentarii. Cine știe, poate rezolvăm misterul împreună. Până data viitoare, și dacă vezi fum ieșind din asfalt, nu încerca să prăjești bezele.